dracu. Băi, să faci poză. Băga mea și pula că se ce de gibiață treziți. Așa pe știuca. Nu se vede de lompaș. Îl filmăm. Suntem de vreme treziți în pula calului. Mutăm camera să vedem pe partea alaltă. O să mută. Ne aflăm la pescuit la libelupă. Pula calului. E noapte afară. Ia. Volunză. Cum să adună tăți. Eu mi-am găsit două locuri aici în partea de vest. Spre sud-vest. N-ai pus o gură de horincă? Nu, n-avea nici o gură de horincă. Ce fucere ai dus acolo? Sămânță. Bomboane agricole. Cu ce vorbești? Așteptăm. Nu vorbesc cu nimeni, vorbesc singur. Așteptăm să se ilumineze stradal. Da, mă, foarte cuță. Stai să-i dau o porfecuță.